Hei, eu sunt Mario și astăzi vă voi arăta cum să descărcați GTA 3 fără update. Bun. Eu l-am, deci nu o să-l mai instalez cu o dată, dar o să vă arăt. Intrați pe Chrome. Dacă s-a auzit ceva lovit, nu este nimic, ca eu am desfăcut un capac la un telefon. Bun. Scrieți așa. Luăm GTA 3, vedeți? Simplu. Download GTA 3. Așa. O să fie primul. Oricum linkul o să vi las în descriere. O să vi las. Dați în jos, vedeți. Vă arată aici imaginile Grand Theft Auto 3 2 years anniversary. Așa. Foarte simplu. Dați download. Primul. Apăsați pe primul. Bun. Da, dați ok, îl instalați. Foarte simplu. Când o să-l deschideți, o să vă dea să acceptați, dați accepte, next și în 20 de minute, timp de 20 de minute o să vi se instaleze el în telefon. Și o să vă apară o bară care se umple cu galben. Se umple. Și nu aveți voie să stingeți telefonul, deoarece dacă îl stingeți, după aia o să vă iese de la joc. O să vă iese și nu o să mai instaleze. Și cam ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și abonați-vă. Ok, bye!